Părintele Diacon Haig, diacon, pictor bisericesc, tată de familie, toate aceste lucruri ar părea că împart un om în bucăți, îl sfâșie în cotidian, dar el este, prin credința sa, unul care îmbină aceste trei lucruri și tot ceea ce face, cel puțin cele cunoscute mie, se arată prin lucrarea mâinilor sale. Ca om, o să-l cunoașteți, în pofida primei impresii, așa, pe care ți-o lasă, de om puțin dur, este un om cu un suflet extraordinar. Viața mea, cel puțin, s-a schimbat după întâlnirea cu Haig și cred că și viața lui, dat fiind faptul că nu ne-am mai regăsit în aceleași contexte, ci în contexte cu totul diferite, mult mai apropiate de ceea ce ne doream noi cu adevărat să facem, decât ceea ce făceam probabil în acel moment. Cu timpul am descoperit bogata paletă a personalității lui Haig. Eu întotdeauna l-am considerat ca un prieten în primul rând și m-am uitat mai ales la această trăsătură a personalității sale, capacitatea lui de a fi un prieten până la capăt, un prieten foarte devotat. M-am născut în Armenia, în Erevan, într-o familie de artiști. Tatăl este pictor și mama profesoară de pian. Și până să ajung eu la artă, am avut o copilărie din asta și la țară și la sfârșit mai liniștită așa și mai liberă. Și nu m-a forțat nimeni să fac nimic, să zic așa, special, nu m-a îndrumat într-o direcție. Tata zicea că nu prea am talent în pictură, mama încerca să-mi asculte urechea muzicală și nu aveam deloc urechea muzicală, adică nu reușeam și nici în muzică, adică nu prea am fost, să zic așa, talentat. Mai mult am muncit să ajung la ceva. Am ajuns să pictez, v-am spus la început, așa, dintr-o ambiție, să pot să reușesc să pictez. Și apoi a devenit o de viață. Atunci eram într-un spațiu laic. Necunoscând pe Dumnezeu, atunci credeam că sunt într-un spațiu liber. Eram cu totul în alt spațiu și direcția apelor era alta și, bineînțeles, pluteam pe direcția pe care mă ducea răul. Dar întotdeauna îmi puneam întrebări și întotdeauna nu mi era de ajuns. Simțeam că această direcție nu este direcția pe care trebuie să merg eu. Apoi, când am cunoscut mai bine pe Dumnezeu și când am început să înțeleg mai bine și să simt mai bine și să fac parte din biserică, mi-am dat seama că, de fapt, asta e normal să se întâmple. Sfântul Apostol Pavel încerca să ne spune să rămânem cât mai departe de înțelepciunea acestei lumi, pentru că înțelepciunea acestei lumi este nebunia în fața lui Dumnezeu. Face restaurare și pictură bizantină în România. Este îngrozitor de exigent din punct profesional. Dar și mai surprinzător, după părerea mea, este faptul că exigența asta, un lucru din ce în ce mai rar întâlnit, începe chiar cu el. Este extraordinar de exigent în primul și în primul rând cu el.
Deși este foarte tânăr, are o grijă specială față de tinerii pe care îi adună pe șantier sau în atelier. De regulă, când generațiile sunt apropiate, divergențele sunt mai mari, mai dure, tratamentul este puțin mai altfel. El se ocupă așa, chiar ca un om trecut binișor de 50 de ani cu tinerii. Un lucru care iarăși mi se pare special pentru un artist. Și ținând cont de faptul că asta este o treabă care se face în echipă, indiscutabil, atunci sigur că e foarte importantă atitudinea pe care el o are vis-a-vis de oamenii cu care lucrează. Până la urmă este hotărâtoare relația care se naște acolo. Este pătruns de credință. El n-a ajuns aici întâmplător, cum e cazul meu, de exemplu. El a ajuns, cred eu, printr-un dat. Lui a fost dat să facă lucrul ăsta. În România am ajuns cu ideea înalt preafericitului patriarh Vaschien, cel care s-a născut în București. Dânsul avea ideea de a reface școala picturii bisericești în Armenia. Școala distrusă după 1921, după intrarea Armatei Roșii, și școala deja șubrezită și după 1915, după genocidul armean. Avea foarte puțini membri care mai susțineau această școală și încercau să facă ceva. Am început să căutăm școli și ne-am dat adică am comparat școlile și am văzut că, de fapt, cea mai puternică școală și cea mai vie școală este în România. Aici am avut posibilitate să învăț cât mai mult și din punct de vedere tehnic și din punct de vedere artistic. Sunt multe lucruri pe care le învăț numai după ce vezi și după ce le studiezi, strat cu strat, și sunt multe lucruri, de exemplu, tehnice, care le descoperi făcând restaurarea, îndepărtând straturile de verniuri și văzând cam care au fost succesiunea aplicării culorilor, care a fost succesiunea aplicării straturilor de substanțe și așa mai departe. Și mai mult am învățat din icoane vechi decât de la alții. Bineînțeles că foarte multă influență asupra unui om au și profesorii și mentorii, dar am învățat și foarte mult din icoane vechi, făcând restaurare. Ceea ce m-a fascinat la Haic este o anumită capacitate de a urmări excelența dincolo de impedimentele, să spun așa, mai mari sau mai mici cu care se confruntă în arta lui. Cu alte cuvinte, dacă el are o intuiție cu privire la cum ar trebui să fie lucrurile pe care le face, el urmărește această intuiție în ciuda tuturor obstacolelor. Chiar dacă acest lucru înseamnă de multe ori nașterea unor stări tensionate între el și cei din jur. Și poate că acest lucru îi dă lui forța de a merge mai departe în demersurile sale. Nu numai artistice, pentru că toată istoria lui e o istorie surprinzătoare din punctul ăsta de vedere. Cele mai distincte domenii ale existenței noastre sunt arta și biserica. Pentru că biserica, în primul rând, pentru că este legătura cu Dumnezeu și legătura cu Dumnezeu e mult prea importantă ca să suporte compromisuri. Și arta, în special arta religioasă, arta pe care o face Haic, pentru că arta este o formă a legăturii lui Dumnezeu, atât timp cât ea este în interiorul bisericii. Aici, în spațiul picturii sacre, în picturii religioase,
trecând de la pictura laică, am descoperit cu totul un alt univers. Un univers absolut diferit din ceea ce știam până atunci. Și pictura bisericească, bineînțeles, fiind și o artă cu un scop clar definit și nefiind pur și simplu o artă pentru artă, avea să-mi arate și că e greu și de perceput. Pentru că ea fiind și pictură bisericească, este o pictură care are limbajul ei. Și ar trebui, orice om ar trebui un pic să fie inițiat ca să poată să înțeleagă, să citească această pictură. Nu degeaba și în limba slavonă, în traducerea din limba slavonă, motamo, a picta icoane s-ar traduce a scrie icoane, adică și iconarul se traduce iconopiseț, adică scriitorul de icoane, pentru că ea are un limbaj aparte. Pictura bisericească, părerea mea că trebuie să fie ca un clopot, să izgonească, să îndepărteze diavolul și duhurile rele și să cheme pe credincioși în rugăciune. Asta ar trebui să fie scopul. Și trebuie să ducă, icoana trebuie să ajungă la acea sintagmă cunoscută, să devină o fereastră către absolut. Aici am descoperit o mulțime de lucruri, de exemplu, legat de lumină, că aici lumina nu vine dintr-un punct și vine dintr-un spațiu, dintr-un spațiu efectiv, că aici nu există umbră, pentru că în lumina dumnezească, în lumina necreată, nu există umbre. Lumina taborică, lumina necreată, nu lasă umbre. Aici materia e moartă, numai lumina creează formă. Lucruri care sunt total diferite în cazul picturii laice. Și atunci e un alt univers și un alt spațiu în care am început să trăiesc puțin altfel și bineînțeles că mă simțeam bine pentru că pentru mine în primul rând stătea slujirea și credința. Eu nu sunt un cunoscător al icoanelor și al artei, dar când privești dincolo de culorile icoanelor sale, vezi acel suflet al unui om dăruit în tot ceea ce face. Un prieten adevărat, un tată de familie excelent, un om încercat de viață și atât de tenace în credința sa și în țelurile sale, încât întotdeauna prin rugăciune, prin muncă, reușește în ceea ce face. Despre pictura mea încă nu sunt de părere că este personal numai a mea. Și nici nu știu dacă vreodată, adică nu știu dacă am avut vreodată în gând sau a fost scopul meu să ajungă această pictură să fie a mea. Pentru că nu este a mea, am spus, este un produs al bisericii, e dat de Hristos, sunt un lucru dat mie ca să folosesc și eu sunt un instrument. Scopul meu este să pot să transmit această parte a stării spirituale. E foarte dificil să-i convingi pe ceilalți, știi și crezi și ai o idee clară cu privire la ceea ce vrei să transmiți, că felul tău de a transmite și de a face lucrurile pe care le faci este felul corect. Dacă tu nu-L iubești pe privitorul tău, dacă tu nu îl iubești pe Dumnezeu la care vrei să ajungi, la care vrei să ajungă și celălalt prin intermediul artei tale, demersul e inutil. Ori cred că tocmai aici e, să spun așa, punctul de greutate al lui Haik. Iubirea lui Dumnezeu, încercarea lui de a fi bun el însuși pentru a reuși să transmită acest lucru celorlalți și, ca să spun așa, forța de a depăși propriile tale slăbiciuni. Acest drum al meu de la necredință, de la întuneric, să zic așa, spre lumina cunoașterii lui Dumnezeu, spre Hristos,
am tot descoperit neajunsurile mele și din ce în ce mai multe și am încercat să lucrez așa deasupra lor, să fac o ascultare a cuvântului Hristos, la cuvântul Evangheliei și să încerc să trăiesc cât se poate mai într-un duh creștinesc. Și aici mulți întreabă așa, păi tu ești creștin, cum te faci cu tare lucru, cum te greșești, cum te păcătuiești? Aici întotdeauna spun și îmi place lucrul ăsta să repet oamenilor că creștinul nu este acel om care nu greșește, ci omul care încearcă să scape de păcate, omul care încearcă să trăiască ca Hristos, având un exemplu, Hristos. În biserică, apropiindu-mă de Hristos și apropiindu-mă de teologie și ajungând să slujesc ca diacon, de fapt am descoperit și slujirea cea mai importantă și consider că slujirea cea mai mare lui Dumnezeu este slujirea preoțească, slujirea sacerdotală. Consider că această lume e făcută cumva, adică omul e făcut să slujească lui Dumnezeu. Numai în slujirea lui Dumnezeu își împlinește scopul. O să închei cu următorul gând. Sper că Haik să aibă întotdeauna curajul pe care l-a avut până acum și mai ales să reușească să navigheze peste apele tulburi care s-ar putea ivi în viața sa și să reușească întotdeauna să dea la maxim proba a excelenței sale. Întotdeauna am avut un simț aparte pentru prietenie, pentru oamenii de lângă mine, am încercat, dar cunoscând pe Hristos, am descoperit, de fapt, cum ar trebui să fac ca acest sentiment să fie permanent. Rugăciunea. Am descoperit că rugăciunea este totul. Rugăciunea este metoda comunicării noastre cu Dumnezeu. Și rugăciunea este cea care ne ajută să căpătăm dragoste. Rugăciunea este cea care ne ajută să avem inima apropiată de Hristos, de Dumnezeu. Să iubim cu inima, din toată inima.